Vă salut! Am aici un pachet, o pungă de chipsuri foarte buni, dar nu am să fac reclamă la Lay's în seara aceasta, ci vreau să vorbesc doar puțin despre modul acesta de marketing care se practică, și anume că ambalajele sunt mereu foarte frumoase și umflate, colorate, dar de prea multe ori se întâmplă că după ce ai desfăcut punga, jumătate de conținut lipsește. Da. Bate un vânt prin România. Trece un vânt calvinist prin România. Și văd că câștigă tot mai mulți adepți. Dar nu e nimic nou sub soare. Ce a fost este și ce este va mai fi. Și bineînțeles cam orice vânt religios vine din vest, adică din America. Doar că în România ajunge cu ceva întârziere. Cum de fapt este și mișcarea carismatică, care a ajuns mai de mult la noi în Europa. Tot din America venită, bineînțeles. Dar să rămânem la calviniști pentru câteva momente. Cine sunt calviniștii? Aparent, învățătura lor aduce ceva mai bun decât tot ce a fost până acum în mediul evanghelic, pentru că oferă mult mai multă consistență și esență, dar numai aparent. Pentru cei ce nu știți lucrul acesta, diavolul lucrează mult și foarte iscusit cu și prin aparențe. 2 Corinteni, capitolul 11 cu 14. Spre deosebire de împărăția lui Dumnezeu, care nu izbește privirea. Și atrași de aceste aparențe sunt în primul rând creștinii protestanți, în special baptiștii, pentru că din baptiști se trage calvinismul, doar că doctrina lor diferă puțin de cea a baptiștilor clasici, în câteva aspecte destul de importante și nu am să intru în detalii acum. Și apoi și penticostalii sunt atrași, chiar și cei din mediul carismatic. De ce? Pentru că mulți dintre ei s-au cam săturat de mediul acela și și-au dat seama că țopăiala și lacrimogenele și țipătura și smiorcăiala de fapt nu reprezintă și nu înseamnă prezența lui Dumnezeu, prezența Duhului Sfânt. Așa că sunt atrași de ceva mai echilibrat, mai calculat. Și calviniștii pun într-adevăr mai mult preț pe Scriptură decât pun, de exemplu, penticostalii sau ortodoxii sau catolicii. Pentru că unul dintre stâlpii lor de bază, unul dintre principiile crezului lor este sola Scriptura, care din latină tradus înseamnă numai Scriptura. Și bineînțeles face referire la autoritatea absolută a Scripturii și autosuficiența ei. Și atunci bineînțeles că pare atractiv, pentru că spre deosebire de penticostali și carismatici care confundă stările emoționale, misticismul motivaționalele și senzaționalismele cu spiritualitatea și cu prezența lui Dumnezeu, sau spre deosebire de catolici și ortodoxi care își bazează credința lor în mare parte pe tradiții omenești, ei, calviniștii, au Scriptura ca bază. Cel puțin asta susțin. Un lucru pe care, dacă ar fi să-l judec foarte superficial, după aparențe, l-aș susține și eu. Dar hai să vedem dacă acest motto pe care îl au ei, sau unul dintre ele, că au mai multe, sola fide, dacă acest motto, sola Scriptura, face ceea ce presupune, ceea ce spune, și dacă la baza învățăturii lor stă chiar Scriptura singură, sau numai Scriptura.
Încă o caracteristică importantă peste care vreau să trec așa superficial, nu o să intru în detalii, a calvinismului este teologia predestinării. Și anume, ei susțin că, sau îi susțin ideea că, spre exemplu, Gigel Rândunică e predestinat pentru mântuire dinainte ca el să se nască și că acest Gigel nu poate fugi de suveranitatea lui Dumnezeu, nici să vrea. Indiferent de deciziile pe care le ia în viață, el este predestinat pentru mântuire. Cu alte cuvinte, el acționează toată viața lui în voia lui Dumnezeu, involuntar, pentru că Dumnezeu a decis deja din eternitate în dreptul lui ca să fie mântuit. În dreptul acestei învățături inconsistente, aș avea o întrebare. Cum rămâne cu suveranitatea lui Dumnezeu și cu dreptatea lui în cazul în care, să zicem, Titel Gândac nu e predestinat pentru mântuire? Poate avea el cât interes vrea pentru Dumnezeu. Poate merge la biserică, poate citi Biblia, poate crede Biblia, poate ajuta pe săraci, poate predica Evanghelia altora, dar nu este predestinat. Singurul predestinat din veșnicie este Domnul Iisus Hristos. Nu este nici Gigel, nici Mititel, nici Georgel, nimeni, decât Domnul Iisus Hristos. Și apropo, suveranitate. Dacă ar fi să aplic învățătura calvinistă, Dumnezeu în toată suveranitatea Lui l-a putut predestina și păstra pe Gigel și pe Mititel, dar n-a fost destul de suveran ca să își păstreze cuvântul său, care e stabilit în cer, conform Psalmului 119:89, și păstrat pentru toate generațiile, conform Psalmului 12:6 și 7, inclusiv pentru noi astăzi, în 2024, în forma sa perfectă și infailibilă. Pentru că ei, calviniștii, spun că astăzi nu avem Biblia infailibilă, pentru că o traducere nu poate fi insuflată de Dumnezeu, ci doar originalul a fost insuflat. Așa că ei aleargă la original, în limba greacă, în limba ebraică, deci ei dețin cunoștința pe care apoi o împărtășesc oilor, care nu au acces la original. Nu știu, dar practica aceasta seamănă foarte tare cu practica Bisericii Catolice dinainte de Reformă, care nu permitea omului de rând acces la Cuvântul lui Dumnezeu, pentru că ea considera că Biblia nu poate fi citită și interpretată de oricine, de omul de rând, ci este nevoie de specialist. Și mai ales Biblia, existând doar în limba latină, și vorbesc aici de vremea dinainte de Reformă, nu putea fi citită și înțeleasă decât de cei ce știau limba latină. Și aici vorbesc de Anglia, o țară în care limba vorbită nu era limba latină. Așa că toți cei care voiau să îl caute pe Dumnezeu trebuiau să treacă pe la Biserica Catolică. Pentru că ea, având Scriptura, deținea și autoritatea. În același fel, acești adepți ai învățăturii calviniste, având acces la original, și acces la original pun între ghilimele, pentru că nu există original în dreptul Scripturii. Pentru că Scriptura nu este o piesă de muzeu. Este un cuvânt al lui Dumnezeu viu care trăiește astăzi în forma sa desăvârșită și eu, Lucian, am acces astăzi în 2024 la acest cuvânt al lui Dumnezeu, într-o traducere insuflată de Dumnezeu.
Și nu doar ei, calviniștii, susțin acest lucru, ci și alți teologi altor culte. Sunt de aceeași părere că Biblia nu poate fi interpretată de omul de rând, de oricine. Și din acest motiv este nevoie de teologie, de hermeneutică, de exegeză. Exact ce susține și Biserica Catolică. Și culmea ironiei este că acești oameni se consideră reformați. Dacă cunoașteți istoria reformei, reformatorii, tocmai genul acesta de practică și învățătură catolică, au condamnat-o. De asta a fost nevoie de reformă. De aceea există astăzi protestanți. De ce? Pentru că au protestat împotriva ce? Împotriva învățăturii Bisericii Catolice. Interesant că reformații de astăzi susțin multe învățături pe care le susține și catolicismul. Dar să revin la ceea ce intenționam să fac de la început, și anume să punem la test emblema aceasta a lor, sola Scriptura, și să vedem dacă are conținut sau dacă este doar ambalaj. Și nu am să judec eu, ci voi lăsa Scriptura să judece cuvintele lor, nu sunt cuvintele mele. Și am aici o invitație la o conferință care urmează să aibă loc în luna mai. Se numește Conferința Națională 5 Sola, adică 5 stâlpi. Desigur, vizitată de câteva nume mari din România. Au și o pagină pe Facebook, am văzut. Dar să rămânem deocamdată la această invitație care are și un cover corespunzător și care are și o mică introducere ca temă pe care vreau să o citesc, care spune așa. Apostolul Petru spunea că el și ceilalți apostoli nu au transmis mituri meșteșugit alcătuite când au proclamat puterea și venirea Domnului Iisus Hristos. Apostolii au fost, de fapt, martorii oculari ai măreției lui. Ceea ce bărbații aceștia au văzut în timp și spațiu a schimbat complet istoria umană. Subliniez istoria. Întruparea, lucrarea, moartea, învierea și înălțarea lui Hristos nu sunt legendele unui popor. Ele sunt realități istorice, subliniez realități istorice, pe care credința creștină fie se clădește, fie se prăbușește. În fața ostilității culturale, urmașii lui Hristos nu trebuie să compromită mărturia istorică, subliniez, a credinței creștine. Noi ne-am așezat credința nu pe o simplă idee sau pe un mit fantastic, ci pe evenimente istorice. Acestea dovedesc adevărul că Iisus este Domn și Salvator. Da, evident, această introducere face referire la pasajul din 2 Petru, capitolul 1, unde apostolul Petru vorbește despre experiența sa personală pe care o avuse cu Domnul Iisus, cu Iacov și cu Ioan, pe munte, dacă vă aduceți aminte de evenimentul transfigurării sau a schimbării la față, când fața Domnului Iisus strălucește ca soarele și apoi se aude o voce din cer care spune: acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. Relatarea întreagă o găsiți la Matei 17, dar ce vreau să scoatem în evidență este ceea ce reiese din acest text, din această temă a conferinței. Focusul este unde? Pe experiența personală a lui Petru, ca realitate istorică. Adică dovada neclintită că Iisus Hristos este Domn și Salvator este ce? Scriptura. Văd numai eu asta sau focusul este doar pe evenimentul istoric, pe experiența personală a lui Petru? Nici urmă de sola Scriptura în această prezentare.
Mai degrabă aș spune sola istoria. Dar vreau să citesc acum și pasajul din 2 Petru, pentru că la baza acestei prezentări se află textul din 2 Petru, capitolul 1, unde spune așa: Fiindcă nu am urmat fabulații iscusit plănuite când v-am făcut cunoscută puterea și venirea Domnului nostru Iisus Hristos, ci am fost martori oculari ai măiestății sale, fiindcă a primit de la Dumnezeu Tatăl onoare și glorie când a venit la el o astfel de voce din maestoasa glorie. Acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. Și această voce, care a venit din cer, noi am auzit, pe când eram împreună cu el pe Muntele Sfânt. Ce vreau să concluzionez, de fapt, din relatarea lui Petru, este ceea ce el urmează să spună în versetul 19. Și anume, el spune așa: Și avem un mai sigur cuvânt al profeției. Mai sigur decât ce? Sau ce este cuvântul profeției? Scriptura. Scriptura este cuvântul profeției. Și este mai sigur decât ce? Mai sigur decât experiența personală pe care o avuse Petru. Cu alte cuvinte, spune Petru, lăsați experiența mea personală, ce am văzut eu cu ochii mei și am auzit cu urechile mele. Nu că n-ar fi importante, sunt importante pentru că le-am trăit și le-am văzut, dar avem un mai sigur cuvânt al profeției, la care bine faceți că luați seama, ca la o lumină ce strălucește într-un loc întunecat până ce se luminează de ziua. Aceasta este concluzia apostolului Petru. Cuvântul lui Dumnezeu, Scriptura, este în focus aici. Abia acum pot spune sola Scriptura. Și apostolul Petru aplică acest principiu. Da, într-adevăr. Și imaginați-vă, el a experimentat lucrul acesta. A fost de față când Domnul Iisus și-a arătat gloria pe munte. Și totuși, apostolul Petru preferă să se încreadă mai tare în cuvântul profeției. Și ne recomandă și nouă lucrul acesta. Da, experiența personală e bună și importantă, nu orice experiență personală, ci a lui Petru. Nu spun acum că dacă tu ai avut o experiență personală extra-biblică, e bună, ci ceea ce Petru a experimentat e bine și adevărat. Și cu toate acestea, dita mai experiența personală a lui Petru, el alege să o pună sau să o supună autorității Scripturii. Deci, nu vă lăsați amăgiți de tot felul de vânturi și mișcări și tendințe religioase care se împrăștie foarte repede, pentru că, într-adevăr, izbesc privirile oamenilor și oamenii sunt foarte atrași de aparențe. Ceea ce la prima vedere pare a fi wow, adică în sfârșit cineva care pune Scriptura pe locul 1, nu e chiar așa de wow. Punga e doar pe jumătate plină. Sau jumătate goală, cum vreți să vedeți. Pentru că nici măcar nu au menționat Scriptura. Nici măcar nu au Scriptură, pentru că ei nu consideră că astăzi, în 2024, noi avem o traducere insuflată de Dumnezeu. Se vede clar cu câtă prioritate tratează Scriptura. Sola Scriptura. Nu e chiar așa de sola Scriptura. E sola altceva, dar nu Scriptura. Așa că tuturor celor care vreți să schimbați mediul și să vă treceți la calviniști, vreau să vă spun că săriți din lac în puț.